Yeah. With my friend. I'm not here. No. You're not here. We're gonna speak in our language. Haide. Să-mi iau chestiile mele din wc. Haide. Bă, taci, bă, că eu iau Pepe. Bostani. Lemn. Atunci am... Da. Ce? Eu? Ce? N-am zis nimic, taci. Iei și tu lemn sau nu? E o țară liberă, lasă-mă în pace. Și frate, ce zic că nu trăim în America? Ia odată. Avem 22 de Pepe. Da. Taci. Măcar avem ce să... Să nu-ți dau. Nu-mi dai. No. Păi tu omori și-mi dai. Vină încoace. Ia și cocoa beans. Te omor cu pepenele. Nu e ca ceva că tu faci... Haide, vină încoace. Tomă. Nu mai prostii. Frate, tai lemn. Bine. Fac ce mi-ai spus. Frate. Bețe, pickaxe. Băia, știi că mai mult adică tu acum vorbești românesc. Că zici pickaxe și chestii de-astea. Nu-mi pasă. E mai bine. Cum ar fi să se uite Magmia Newson la noi? Ar fi o realizare în viață. Sau cum ar fi să te învârți în cap la 100 de ani. Și asta e o realizare. Dar nu înțeleg de unde ți-a venit chestia asta. Ce? Ți în cap la 100 de ani. Nu știu, am auzit la un YouTuber. Bă, frate, da, știi, adică ți-ai găsit locul perfect de crafting table. Da. Mai Uite, ești de ce? Bă, de ce e? l-am pus. Și de unde l-ai luat? L-am găsit pe pământ. E mic ciudat. Am făcut și o casă mică aici. Am să... E, bă. Vino. Stai să fac și eu niște pepeni. Frate, până nu toți pepenii din jungla asta au 4 stacuri. Da, uite. Eu te caut pe... Da, scuzați. Uite, aici, în spatele tău. Scuzați că sunt înfundat pe nas. Nu trebuia să... Frate, vorbeam cu abonații mei, dude. Face. Ia. Taci. Eu sunt. Sigurat. Mă vezi? Aici. În spatele tău. Iisus. Jos. Jos în spatele tău. Dar bravo că te arunci. Băi. Ai luat o crafting table? Nu. Bravo. Să știi. După Dar el. nu te-ai gândit că trebuie să-l iei? Nu mai fac eu unul acum. Da, și mă că mă duc. Am făcut deja unul. Mersi. Gata. Era prea lene să mă duc până acolo. Eu deja îmi fac unelte. Și eu scot. Ce? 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 Acum ar fi să ne luăm copyright că, dacă cânt eu. Am mai cântat și mare lucru. Cum ar fi să cânt atât de bine? Da. Ar fi ceva. Zic ceva. E ciudat aici. Uite ce... Uite. Ce întunecat e. What? Vezi ce întunecat e? Da, uite-te la mine în peșteră ce aici. Mai văd. Și e peștera mea de acum. Am găsit o oaie. Oh, wow! Ce realizare în viață. Păi nu, dar ne trebuie lână să facem paturi. Deci așa mai trebuie Și mâncare în primul rând.
Bă, Și cred că se face noapte. te mân pe tine. Aolea, se face noapte. Apoi. Treci înapoi, man. Și acoperă. Fac eu torți. Stai că trebuie un level. Stai. Stai. Never asking why. Că stai, never asking why. Bă, da, sunt bun la rime. Mă, da, sunt bun la rime. Oh, unde e? Așa. Frate, vine apusul, treci în casă. Vin, fă și tu o ușă. Pune pur și simplu blocuri, că eu fac torțe. Ia. Bun, acum nu mai vede nimic. Eu cred că era invers. Băi, fac charcoal. Bine! Măcar ai făcut lumea. Ce? Vrei să termină cu? Bine, ai deja. Ce-ai pus în ceas? Ce? Nu am pus nimic. A, păi am eu chestii. Să le pun. Am pus eu niște chestii. Stai, Gata. Acum e mai... Acum ne mai trebuie ceva să punem în furnace să se facă mâncare. Eu Și fac... tu o să iei una și eu una. Ce să luăm una? Am pus, păi am omorât o oaie. E pene, frate. Păi dăm. Nici măcar. Nici mie. Să nu furi pe Stai să văd ce date e, că am uitat. Poate vezi că era pe pixel. E normal. La mine e după ieri. E fie la mine e pe copiu, dar tu într-o parte, eu într-o parte. Hai să aici. Uite de aici începe. Am găsit deja. Te urăsc. În fine. Nu mai cânta. Mamă, la cât am găsit. Deci tu știi cât am găsit. De ce l-ai luat tu? L-am luat eu? Da. Eu binez aici. Nu. Eu binez la mine. Să vezi ce-ți fac. O, mă, Dă încoace. ok. Tot. Am decât unul. Păi dă-mi-l. Dă-mi-l. Vino repede. Hai că nu-ți iau. Nu văd nimic. Nu văd nimic. Apă. Stai. Da. Da, mă vezi acolo. Da. Scuze, nu știam că o să mori. Nu, deloc. Dă-mă drumul. Ce am uitat? Răule. Nu mai fac niciodată un colab cu tine. Frății meu. Taci! Dă-mi ironul. Că altfel îți fac asta încă o dată. Dă! Hai, mă! Ai meritat-o. Bine, nu te mai omor. Acum nu mai știu unde ești. Și-ți dau și fierul tău de 2 lei. Mă duc tine. Aproape am murit. Aoleu, pe unde intru? Te sparge, man. Știi de cuvântul ăsta. Dar nu găsesc gaura. Gata, am găsit. Dă-mi încoace tot ce aveam eu. L-am găsit. Mi-ai dat ironul? Da. Ce cauți aici? Dă-te. Ia. De ce am 2 topoare? Băi, Ia și tu. treci, dă-mi toporul înapoi. Ți l-am dat. Da, unde?